Cei trei purceluși, readaptare după o veste de Serghei Mihailov. Trăiau odată, într-o pădure îndepărtată, trei frați purceluși. Semănau atât de tare unul cu celălalt, încât foarte greu îi puteai deosebi. Pe cel mic îl chema Nif-Nif, pe mijlociu Nuf-Nuf, iar pe fratele mai mare Naf-Naf. Cât a fost vara de lungă, purcelușii s-au jucat prin iarba verde, bucurându-se de căldura soarelui. Le plăcea să alerge printre copaci și flori fără vreo grijă. Știau însă că există pericole, dar nu se prea gândeau acum la ele. De o bucată de vreme însă, soarele începu să nu mai încălzească cu aceeași putere. Se apropia toamna. "E vremea să ne construim o căsuță," spuse într-o zi Naf-Naf. "O căsuță să ne apere de frig și de animalele pădurii." Dar frații lui nu doreau să se apuce de muncă. Continuau să alerge prin pădure. "Mai avem destul timp până la iarnă," spuse Nif-Nif, mezinul. "Când va sosi vremea, am să-mi construiesc singur o căsuță," se lăudă și Nuf-Nuf. "Cum doriți voi," le răspunsese Naf-Naf. "Eu, unul, nu am de gând să aștept ninsoarea ca să mă apuc de lucru." Și plecă. Pe măsură ce treceau zilele, se făcea tot mai frig, dar Nif-Nif și Nuf-Nuf tot nu se îndurau să se apuce de treabă. Umblau haihui prin pădure și trândăveau cât era ziulica de lungă. "Astăzi ne mai jucăm, dar mâine ne apucăm sigur de treabă." Dar nu se țineau de cuvânt și a doua zi o luau de la capăt. Se tot jucau, alergau și cântau. "Sunt un purceluș voinic, nu mi-e teamă de nimic. Lupul de se va ivi, eu de hac îi voi veni." Într-o dimineață însă, purcelușii văzură că băltoaca cea mare de lângă drum e acoperită cu o poșghiță subțire de gheață și, de-abia atunci, se apucară în sfârșit de construit. Nif-Nif era un mare leneș, așa că se gândi că ar fi mai simplu dacă și-ar ridica o căsuță din paie. Fără să aibă vreun plan, se apucă să adune paie, le puse unele peste celelalte și gata! Spre seară goliba lui era gata. Nu prea departe, fratele lui, Nuf-Nuf, își construia și el o căsuță asemănătoare, numai că a lui era din nuiele. Nuf-Nuf se străduia din răsputeri să îi sprăvească cât mai repede cu această treabă plicticoasă. Bătu pari în pământ, în jurul lor împleti nuiele, pe acoperiș așternu ramuri și gata! Hocus pocus! Căsuța lui fu gata cât ai bate din palme. Nici nu sfârși bine căsuța când a apărut Nif-Nif. "Hai să vedem dacă Naf-Naf și-a terminat căsuța," propusese Nif-Nif. Cei doi frați îl găsiră pe fratele lor lucrând. Își construia o casă din piatră și din cărămidă, cu ferestre, obloane și uși. Avea tare mult de lucru. "Ce construiești acolo?" întrebă amuzat Nif-Nif. "O cetate?" "Casa purcelușului trebuie să fie ca o cetate," răspunsese calm fratele cel mare Naf-Naf. "Și de ce, mă rog?" întrebă și mijlociul Nuf-Nuf. "Îți e frică de cineva?" "Cu toții ne ferim de lupul cel rău." "Auzi, se teme de lup! E un fricos!" Cei doi purceluși leneși și gălăgioși voiau să-l necăjească pe Naf-Naf, dar acesta nu-i băgă în seamă. Continua să lucreze. Așa că Nif-Nif și Nuf-Nuf plecară să hoinărească cântând prin pădure. De unde vine zarva asta?" mărâi lupul flămând din pădure și porni spre locul din care răsuna guițatul celor doi purceluși. Cei doi purceluși spurtau în continuare. "Și dacă ne întâlnim cu lupul, ce se va întâmpla?" comentă viteaz nevoie mare Nif-Nif. "Dacă îl văd, am să-l înhaț de nas. Haț! Uite așa!" Niciunul dintre ei nu mai văzuse un lup vreodată. Însă, de după un copac gros, apăru chiar el, lupul cel mare,
ochii străluceau de poftă. Văzându-l, Nif-Nif și Nuf-Nuf o rupseră la fugă. Niciodată nu mai fugiseră atât de repede. Nif-Nif, după care fugea lupul, ajunsese primul la căsuța lui din paie. Intră și se închise înăuntru. Deschide ușa! Urlă lupul. De voi sufla, casa o voi dărâma și pe tine te voi mânca. Nif-Nif era prea speriat ca să mai spună ceva. Atunci lupul nu mai stătu mult pe gânduri, trase adânc aer în piept și suflă. Odată, de 2 ori și când suflă și a 3-a oară, casa lui Nif-Nif zbură în toate direcțiile, spulberată, parcă de un uragan. Lupul era cât pe ce să-l înhațe pe mezin, dar Nif-Nif o rupse la fugă. Ajunse la casa fratelui lui mijlociu. Cei 2 frați de-abia apucară să închidă ușa în urma lor când auziră din nou glasul lupului. Gând la gând cu bucurie, Zise lupul acum am să vă mănânc pe amândoi. și se porni din nou să sufle. Casa din surcele însă era mai rezistentă. După 2 reprize de suflat, s-a plecă ușor. Când suflă și ultima oară, buf, casa se prăvăli. Purcelușii o luaseră la fugă înspăimântați. Alergau cât puteau de repede spre casa fratelui lor mai mare. Când ajunseseră acolo, Naf-Naf le dădu drumul înăuntru și trase zăvorul după ei. Înțelesese că frații lui mai mici sunt urmăriți de lup, dar știa că nu aveau de ce să se teamă în casa lui trainică din cărămidă. Nu trecu mult și auziră o bubuitură în ușă. Deschideți ușa! Răcni cât putu de tare lupul. Nici nu mă gândesc, răspunsese Naf-Naf. Bine, atunci am să vă mănânc pe toți 3. Urlă lupul, după care trase adânc aer în piept și începu să sufle. Dar oricât sufla, nici cea mai mică piatră nu se mișca din loc. De atâta efort, lupul se învinețise, dar căsuța lui Naf-Naf era de neclintit. Ridicându-și capul, zări hornul de pe acoperiș. Iată pe unde voi putea intra în casă. Se bucură în sinea lui lupul. Mai întâi se cățără cu băgare de seamă pe acoperiș, apoi începu să coboară pe horn. Dar Naf-Naf auzi un fâsâit și văzu cum cădea funinginea în oala de pe foc, așa că se pregăti să-și întâmpine musafirul nepoftit cum se cuvine. Făcu un foc mai mare și nu trecu mult timp și lupul căzu direct în cazanul cu apă clocotită. Niciodată în viața lui nu mai simțise o durere mai mare. Aoleu! Cu un urlet sălbatic, lupul cel mare, rău și opărit pe deasupra, zbură prin horn, se rostogoli pe acoperiș, căzu pe pământ și se pierdu în pădure. Purcelușii răsuflară liniștiți. De atunci, cei 3 frați, Nif-Nif, Nuf-Nuf și Naf-Naf, au trăit împreună, în bună înțelegere sub același acoperiș, cel al căsuței trainice din cărămidă. Și-am încălecat pe oșa și v-am spus povestea așa. Și-am încălecat pe o roată și v-am spus povestea toată.